O prezentare de modă cu fluturaș dintr-un club constanțean vestește și ea sosirea primăverii. Iar cel mai frumos fluturaș este considerat invitatul special al serii Laura Stoica. V-au trecut ceva fiori, nu? Nu este vorba despre regretata cântăreață Firește, ci despre Miss România 2008. Cum te simți în această postură? E un privilegiu pentru oricine, e minunat. Numai o femeie poate simți lucrul ăsta, nu știu cum să-ți explic ție ca băiat și nu cred că mai putea înțelege. E frumos. Cum ți-a afectat viața titlul de Miss România? Într-un mod plăcut, niciun caz neplăcut. Am avut mai multe prezentări, am fost chemată în mai multe locuri, mai multe contracte. Un titlu de Miss întotdeauna îți aduce numai bine, în niciun caz lucruri de rea. Bine, și bârfe, dar asta este, luăm partea bună a lucrurilor. Nu s-a săturat cu frumusețea naturală dăruită de mama natură și a ales să își mărească sânii ajungând la cupa C și să își micșoreze nasul. Cu toate acestea, mai are unele rețineri când este pe scenă. Uneori sunt foarte rușinată, să zic așa, adică mi-e un pic jenă că știu că toată atenția o să fie pe mine și că o să fiu punctul de acolo cel mai important și uneori îmi place să fiu așa, să stau mai în umbră, dar asta e, trebuie să mai frunz câteodată și lucruri de genul ăsta și odată ce ajungi acolo nu mai vrei să pleci și te simți minunat. Deși pe scenă aș zice eu că s-a descurcat bine, m-a supărat un lucru în timpul interviului. De ce te-ai îmbrăcat fix acum în momentul interviului? Vrei să ne superi privitorii? Tocmai de aia, pentru că, cum ai spus și tu, toată lumea se uită la mine și am zis că mai bine să fiu un pic mai sexy așa, să ascund un pic mai mult. Eu credeam că era frică să nu cumva să prindă vreo răceală, deși Miss România 2008 are tratamentul potrivit pentru acest lucru. Nu am fierbinți cu iubitul meu care scoate orice virus din mine, așa că nu. Aspirina săracului? Așa, da. La greu? La greu, da. Făcând parte din lumea modelelor de ceva timp încât să își facă o idee, Laura este de părere că fiecare pădure are și uscăturile ei. Fii atentă, repede, cu tupeu, un nume de model, fotomodel, cum vă numiți voi între voi, care nu are ce căuta în showbiz. Bomba sexy sau bomba al dodel, nu mai știu cum îi spune. Chiar așa de bobă ți se pare? Da. Această prezentare este marca Adrian Pescariu, care lasă o impresie bună asupra oamenilor cu care lucrează. Cum te înțelegi cu Adrian în prezentările de modă? Suntem prieteni foarte buni. Noi, înainte de toate, am fost prieteni și apoi am început să colaborăm. Mai avem mici divergențe, că așa e întotdeauna, fă aia, nu vreau, ne mai certăm, mai strigăm unul la altul, dar în cele din urmă iese bine. Adrian e o persoană care pune suflet, e o persoană care se implică în tot ceea ce face, vrea să iasă un lucru făcut foarte bine și ne bucurăm să-l avem aici în fiecare weekend. Curios fiind de unde strânge Adrian atâtea fete frumoase, am primit următorul răspuns. Băi, le strâng de pe unde apuc, pe unele le iau de la fast food, de la coadă, pe unele de la shawarma. Strângi de la shawarma? Unele de la agenție, depinde pe fiecare, de pe unde apuc, altele de la ea, mă, nene. Când ai mâncat ultima shawarma? Sunt fan shawarma, așa că dacă vă zic că cred că chiar ieri, astăzi aș mânca cu cea mai mare plăcere, însă am oprit la un fast food, nu-i spun numele să nu-i fac reclamă, și am luat de acolo un sandwich mare. N-am ajuns la shawarma, îmi pare rău. Nu îmi vine să cred că modelele mănâncă shawarma. Nu mai mănâncă niciuna doar fructe și salate? Nu mai mănâncă niciuna pentru că acum ultima fiță în showbiz, ca să slăbești, mai ales în lumea manechinelor, este să slăbești făcându-ți clismă. Ați rămas și voi la fel de surprinși cum am rămas și eu. Dar stați, că Adrian nu a terminat. Deci prezentările aici încep de la ora 2 noaptea, iar noi venim aici de la ora 8, mâncăm până la ora 9 și apoi toată lumea la clismă. M-am gândit că Adrian Pescariu a venit cu lecția învățată de acasă pentru a-și face reclamă sau că glumește, dar... Nu, eu chiar nu glumesc, fetele cu asta slăbesc, clismă. Mă, tu ai băut ceva? Nu, vorbesc foarte serios. Deci tu nu știai? Habar n-aveam, dar... Se vede că nu ești din București, vezi? Toată lumea din București știe, asta e ultima fiță, clisma, cu asta slăbești cel mai mult. Deci cunosc manechine celebre care au slăbit într-o săptămână între 4 și 6 kg făcând clisma în fiecare zi. Și este și foarte sănătos în același timp. Doamnelor, băgați furtunul! Iar dacă vă întrebați unde se întâmplă aceste minunate lucruri,
la noi în apartament unde stăm eu. Deci gândește-te că după ce își fac toate clisma, eu rămân acolo să închei ușa. Aha, deci tu ești cel care scapă turma. Este doar o părere pentru care nu aș vrea să te superi, ca și tu să îți mai aplici câte un astfel de tratament din când în când. Deși am tot încercat să vorbim și despre altceva, Adrian a rămas fixat. Mai mult, are și planul de viitor chiar. Dacă vreodată mă voi lăsa de acest job al prezentărilor de modă... Te faci clismatic. Îmi voi deschide, nu clismatic, clismar, voi deschide un salon unde vor veni cele mai tari vedete să-și facă clismă. M-a nebunit la cap, hai să plecăm, că nu-i de bine aici, hai să plecăm. Pe principiul toate clismele să vină la tine, îți dorim succes în noua afacere.